Hai să învățăm despre simțul gustului. Există 4 gusturi de bază: dulce, sărat, acru, amar. Hai să învățăm despre papilele gustative și localizarea lor pe limbă. Gustul dulce. Papilele gustative pentru dulce se găsesc în vârful limbii. Iată câteva exemple pentru gustul dulce: ciocolată, înghețată, bomboane, fructe. Gustul sărat. Papilele gustative pentru sărat se găsesc de o parte și de alta a părții din fața a limbii. Exemple de alimente cu gust sărat sunt chipsuri, popcorn, cartofi prăjiți, măsline. Gustul acru. Papilele gustative pentru acru se află de o parte și de alta a limbii. Să vedem câteva exemple pentru gustul acru: lămâie, oțet, iaurt, portocală. Gustul amar. Papilele gustative pentru amar se află în partea din spate a limbii. Iată câteva exemple pentru gustul amar: ciocolată neagră, cafea, medicamente, planta de nim. Acum, hai să dăm un mic test. Ce gust are ciocolata neagră? Da, ai dreptate! Ciocolata neagră are gust amar. Ce gust are popcornul? Da, ai dreptate! Popcornul are gust sărat. Ce gust au bomboanele? Da, ai dreptate! Bomboanele au gust dulce. Ce gust are iaurtul? Da, ai dreptate! Iaurtul are gust acru. Îți mulțumim pentru vizionare! Abonează-te la canalul nostru! Forme și culori. Cerc. Ce culoare e cercul? Portocaliu. Hexagon. Ce culoare e hexagonul? Negru. Dreptunghi. Ce culoare e dreptunghiul? Albastru. Pătrat. Ce culoare e pătratul? Galben. Triunghi. Ce culoare e triunghiul? Verde.
Inimă. Ce culoare e inima? Roz. Romb. Ce culoare e rombul? Mov. Oval. Ce culoare e ovalul? Roșu. Stea. Ce culoare e steaua? Violet. Pentagon. Ce culoare e pentagonul? Alb. Îți mulțumim pentru vizionare! Abonează-te la canalul nostru!